Salutare de la Biserica Reformată din Roșia Montană. Avem vești bune. Tocmai s-au încheiat lucrările de renovare interioară, pereții au fost văruiți, tencuiele reparate și tâmplăria a fost vopsită și restaurată. Le mulțumim partenerilor noștri de la Asociația ARA pentru sprijinul oferit și pentru inițierea acestui demers. Acum că spațiul este pregătit, am montat și mobilierul nou pentru a găzdui aici o expoziție specială, o colecție de căști miniere colorate semnată de Ion Barbu. Cu siguranță îl cunoașteți pe Ion Barbu din filmul Planeta Petrila, din caricaturile sale sau din eforturile de punere în valoare a patrimoniului minier de pe Valea Jiului. Cu peste 400 de expoziții în țară și în străinătate, Ion Barbu aduce acum la Roșia Montană una dintre cele mai expresive lucrări ale sale. O expoziție de căști miniere, obiecte recuperate și reinterpretate artistic, transformate în simboluri ale memoriei colective. Prin această expoziție, arta devine un mijloc de a valorifica patrimoniul industrial și de a aduce un omagiu celor care au lucrat în subteran zi de zi. Vă așteptăm cu drag la vernisaj, duminică 8 iunie, de la ora 12 la Biserica Reformată din Roșia Montană și desigur expoziția va fi deschisă pe tot parcursul verii aici la Roșia Montană. Mulțumim Bisericii Reformate pentru oferirea acestui spațiu și cofinanțatorului nostru, Administrația Fondului Cultural Național.